Eu am crezut că la prima reprinsă, dar eu mă așteptam cât dracu să... Dacă mă jumătate de oră direct. Păi eu zic că fără. Dar mai bine așa, că după aia la pauză de vieți. Da, bătaie. Păi da, mă, Seliciu joacă cu Inter, și Seliciu iară joacă cu noi. Perspectiva, perspectiva neabastră, ca un băiul verde. Numai 4 echipe, măcar de unul. Eu e roșu, mă. Păi da, și ăia au două meci una după alta. Nu joci pe ei. Lasă-ți bun, manu, ce lucra proști. Bă, da, doar care va ieși aia.